Cause girls like you run around with guys like me till sundown when I come through. Şimdi de vlog. Să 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 un nou daily vlog sau un vlog. Nu știu cum vrei să spuneți. Vreau să fac. Ele să fac vlogul ăsta. Vreau să vă spun un anunț. Poate voi să vă întrebați de ce nu urmat încă video special de 10 abonați. Și vreau să vă spun ceva. Vă mulțumesc pentru suma asta de abonați. Am 12 abonați, nu vă zis. Vreau să vă mulțumesc pentru suma asta de abonați. Sunteți incredibil. Și da, să urmeze video special. Dar încă nu știu ce vreau să fac. Poate de o idee. De așa de aici. O să urmeze, stați liniștiți. Acum vreau să fac un daily vlog că... Da. Acolo ne-am luat noi, nu știu dacă se vede. Acolo ne-am luat noi la drăduș. Acolo fac foarte mulți copii. Ce vrei? Și da, acolo ne-am luat noi. Acolo, mulțumesc de aici. Le-am dat noi, nu știu dacă se vede. Se vede de aici. Se vede? Da, se vede, da, uite aici. Cum arată Mario. Și da, o să urmeze video special de... Și spuneți în comentarii la Mario dacă e bun pe prieten. Da sau nu, că... Am problemat telefonul meu. Deci spun că sunteți prietenii mei ca o familie. Eu nu pot să filmez pe față, fiindcă când mă duc să pun folie la telefonul ăsta, mi-a prins băiatul de acolo o scaună, știi? Și se vede murat. Nu prea se vede, dar se vede numai și jumătate. O să văd în alte clipuri. Și da, filmez pe față, da, mi-am luat topiet, că mă ajută tropietul. Și mi-a pus o scaună acolo și se vede murat. Și acolo trebuie să aștept. Și uitați, fraților. Deci cam așa arată când o să filmez pe față. Se vede pe față. Vreau să vă arăt. Se vede aici într-un colț sau aici. Uitați, se vede foarte urât. O să continuăm pe camera din spate. Am trecut la camera din față, ce frumos se vede. Și da, la trapiet că nu știu, spuneți comentarii. Stați puțin să vă zic ceva. Ne scuzați dacă m-am filmat pe spate, în fața lui îi se duce așa în jos, dar eu trag și... Da. Și da, mi-a tapiet. O să aștept până mi-o sparg. Sper să mi-o sparg folia. Dacă nu, mă duc să schimb altă folie și... Da. Sau dacă, așa zic eu, dar dacă va schimb folia și tot se vede așa, să nu fie ceva la cameră și trebuie să mi le repar. Și poate mă întrebați ce Samsung e S5 2015 sau 2016. Să cum sunt ceva, băi. Da, aici nu pot de aici să mă trag că e... Da. Atingi. Și da, mi-a trăpiet. Vreau să vă zic un anunț foarte important. Deci s-au făcut 1000 de follower pe Insta, cum zici de aici. Și am doar 162. Urmărați-mă. O să vă las link-ul de descriere, link-ul meu de Insta. Și da, dați-mi follow, cu ce. Urmea așa. Și poate mă întrebați de ce zic pe Facebook și pe Instagram. Nu mai trebuie să zic Facebook, că eu nu am Facebook, nu place Facebook-ul, se place de aici. Ce? Se place Facebook-ul. Păi asta e sania noastră, e puțin mititică, dar e sania. A fost acolo de Duluș, erau foarte mulți copii mici, desigur, dar nu erau mari. Poate mă întrebați cât să ne-am, am 13 ani și de aici 13 ani, cu 13. E stai pe aici, mă. De aici, sucu. Hai pe aici.
Și acolo de luci foarte fain, dar era acolo un fotoliu din plastic normal, că am vrut să le dăm și eu zis să ne acolo, nu mai vedeați că vă vezi copiii. Dar de toată femeia aia, și dacă văd dacă vedeți videoul ăsta, pare rău. Da, aici e zăpadă, se papucii mei tot turzi, acum duc acasă, să face noapte și mai spun că data asta, bă, Mario, după tine asuma ta, noaptea, da-mă la mama mea, noaptea, a doua să-i spun unde merg și că mă întorc acasă. Sau nu trebuie să spun că mă întorc. Tot să spun unde merg și atât. Să schimb mâna că mă doare mâna. Și copii, poate vezi, treci pe adă, unde vă duceți să-i ziceți mama voastră sau la părinții voștri, după aceea se îngrijează și poate fac ceva. Eu, de exemplu, am și pe copiilor, da? I-am spus la părinții mei sau la mama mea, mamele să merg pe copiilor, da bine. Și odată vara a stat până la 10:30 afară. Incredibil, nu e așa de ies. Spuneți comentarii dacă voi aveți sanie. Sunt tare curios. Și da, aici e drumul. A făcut foarte bine cărarea asta. Și putem să trecem. Și cum ziceam, știți la părinții voștri unde plecați. Nu știu nici. Până ajungem acasă, cum aveți ce face, vreau să vă spun ceva. Să nu mai jurați Mario în comentarii la Instagram. Fiindcă ei care jură sunt numai geloși care... Adică tu ai 167, nu știu cât ai, nu mă uit pe canalul tău. Și nu mai jurați că cum ar fi dacă nu faci nimic. Cum ar fi dacă voi care îl jurați, dar nu zic toți. Unii care îi jură. Ăia sunt niște proști care îi jură, care îți geloși pe tine, cât ai mai mult fală și au mai puțin, de-aia te jură. Da, e bine ce zice de ies, dar eu... Acum nu mai au de buleți tăi. Abuleți tăi și de ta, de-aia, care îi jură. Da, acum trebuie să pun puțin pauză, că trebuie să trec strada și nu prea voie să filmez. Bine, hai, ceau. Și am trecut și strada, nu știu dacă se focusează, să-ți puțin Eric. Trebuie să ajunge, stai, că să așa. Să da. Dă puțin așa, dă puțin, ține tu. Ține puțin telefonul așa. Da. Iar să vă discut focusarea. Ce să vă discutăm? Ziceți comentarii. Video special. Nu știu ce video special să fac. O să sun laborații, nu știu. Habar n-am. De ce să sun laborații? Ce? Nu știu. Da, o idee bună. Nu mai sunt laborații. Apoi o să sun la clip. A zis deja ideea. Și nu prea... Că a fost surpriză. Nu prea e bine să zic ideea. Nu să mai sunt laborații, de pare rău. O să vezi câte idee. O să fac și laborații de dat clip. O să fac chiar clip. O să fac alt clip. Fie interesant. Nu știu dacă m-au zis că... Strada asta. Și urmăriți și pe de pe YouTube. El are cât să vă țări de asta? 161 de abonați. Wow. Nu știu ce să mai fiu. Nu știu ce să mai zic. Acum duc acasă că e foame. Și se tot. Da? Și odată
într-o vară, într-o vară, s-a dat afară până la 10:30. Nu mi-era frică, am fost, era foarte mult copii afară, toate blocurile lor. Ce? Asta și normal. Da, că va spune afară că sunt mulți oameni, că... Uite, Am mers și la uitați, magazin. da, uitați, vreau să vă spun ceva. La toamnă era o tovară, da? Și... Nu știu pe acolo, nu știu dacă se aud filmare. Ce? Bine, pot face o stradă că e filmare, dar o stradă mică, nu este de mare. Foai. Hai, iau la mine un squishy. Nu știu să vedem, uitați. Tot ce frumos e afară. Să padă frumos cu Dennis, cu Sunny ușa, cu mine și cu squishy. Și da, într-o vară, el s-a zis, bă, hai sus, că nu mai sunt copii, știi? Și am sus și-a stat o femeie, o bătrânică, aici, uite acolo, pe bancă, pe aici, pe bancă, puțin mai acolo, pe blocul, dar nu era țigancă, știi? Nu era săracă, era așa normală, știi? Ca un om obișnuit. Și tu mă uit la mea somn, da? Mă pe geam, tot acolo era. Poate vine afară să relaxeze, ca tot ce era poate dau și afară, să zici un căt, ce zic. Și, vă zic ceva, vara asta care vine, să cumpăr un cort. O să cumpăr din Denis chiar pe mine, chiar cumpăr un cort. O să cumpăr un cort și o să facem un challenge. O să știu eu de ce challenge să fac în mare. Știi ce challenge? Dar vă rog frumos să pasăm butonul de like pe el. Dacă vreți la vară să facem... Am aici până la vară. Dar e o idee foarte, foarte faină. Să stăm până dimineață, până seara, la 10 noaptea, să stăm numai în cort. Sau nu? Și nu avem voie să ieșim afară. Da, putem să ieșim afară, numai de 3 ori putem să ieșim afară și să stăm afară De la 10 5 minute. De la 5 până la 2. Da, bine. De la 5, 6, 7, 8. 3 ore să stăm în cort, wow. Chiar mult. Hai ce face? Cât? 9? Ce? Nu, 3 ore. Până la Păi 5. cât vrei să începi? De la 5 până la 8. Sau la 2, nu mai știu. Aici e blocul nostru care stăm mai puțin mai față și aici sunt foarte mulți șobolani, îmi pare rău. Lumea sunt de acolo, sunt multe șobolani de bip, așa. Așa. Da, așa. Și da, ne-am foarte apropiat. Și da, când nu faci cu episodul de azi, nu trebuie să păsați butonul de like, să vă să dropiți butonul de like și vă vedem data viitoare video special. Pa! Cause girls like you run around with guys like